Așa cum ne-am obișnuit în acest sezon, șefii intră la aparate pe teme aplicate. Miza, o amuletă bonus, numai bună de folosit în confruntări. Să iasă scânteii la cuțite. Cine câștigă acest cartonaj are dreptul să blocheze un concurent din echipele adverse pe jumătate din durata unei probe. Azi e rândul meu. Nu e corect. Da. Jumătate de probă, azi e rândul meu, băi. Trebuie să câștig proba asta pentru că este cel mai bun avantaj de până acum. Da, bă, asta o vrei tu. Dacă e să câștig eu sau grasul, ce dai la schimb? Nu știu, vedem noi, ce mai câștig pe parcurs, dacă voi câștiga vreo. Dacă eu le câștig pe toate de aici până la final, am voie să le dau așa cadou? Bineînțeles, dar doar să le câștigi pe toate. Așa cum ai primit tu data trecută cadou. Așa cum ai ajuns în finală sezonul trecut. Tema de astăzi, dragii mei, Saramură. șnițel. Dedicație pentru domnul Andreescu. Bă, stai! Ia facem ăsta șnițel hai, cu mă, că piure. iar ne batem în șnițele. Ia faci șnițel cu piure. Este foarte interesantă, ținând cont de faptul că la fiecare battle noi ne-am luat la mișto unul pe celălalt că facem șnițele. Șnițel este termenul general pentru orice este prăjit într-o anumită crustă. Cine gustă din șnițele noastre? Astăzi va degusta Dacă ziceți Antonio Pasarelli. E bine! Chiar mi-era dor să-l văd pe omul ăsta, l-am mai văzut de foarte mult timp. Un băiat care știe mâncare și știe mâncare bine. Îi place mâncarea bună. Și am să vă dau Șnițel, mă. o oră. Perfect! Sunteți pregătiți? Noi nu Cătălin? suntem noi. Eu da. Florin, Sorin? Cele 60 de minute încep Haide, mă, fată, mă! acum! Succes! Deci glumă, dar proba e pe bani. Trebuie să câștig proba asta neapărat. Lăsați-mă în pace. Va fi nasol. Zău va fi nasol, va fi război. Ce gătești acolo, domnul? Nu-i zice, băi. Cine, mă, eu? Nu-i zice. Cartofi prăjiți, pui prăjit, creveți prăjiți, sos de usturoi. Totul e prăjit, a? Păi, ce vrei, mă, să fac? Mă gândeam să fac puiul ăla pe care l-am făcut în sezonul 5 și dacă nici acum nu o să funcționeze, o să-l uit, nu o să mai existe, făină și gheață, e o crustă mai tare și neapărat un sos de usturoi. O să fie greu cu el, că tot a câștigat probe până acum cu șnițel. O probă foarte ușoară, foarte simplă, e doar de așa, de cât de ingenioși putem să fim fiecare dintre noi. Ia uite, ce am eu aici? Ce e acolo? Ficatul de la o gâscă. Băi, ce faci, mă, șnițel din ficat? Păi da, Nu pot să cred. pe bune. Pe bune? Da. Șnițel de foie gras. Pe bune, că asta e bună, da. Ai N-am mai nebunit? auzit-o până acum. Da, ia Hai. fii atent. Să fiu al naibii, dar am mai auzit-o până acum. Cătălina, ai îmbătrânit urât? O să fac șnițel din piept de pui. Este foarte fraged, așa, îl mânjesc cu puțin muștar și n-are cum să nu fie de vis. Fac mai multe feluri de șnițel. Avantajul din ziua de astăzi, de azi, este fabulos. Pe ăsta trebuie să-l câștig neapărat. Deci, aș da orice pe avantajul ăsta. Blochez un om, Dumitrescu. Mă dea dracu așa. Sezonul ăsta, băiete, Eu sunt prea tânăr să pot să mă gândesc la șnițele de foie gras și scărătășcu. Cred că încă nu e atât de bătrân să se sinucidă cu șnițel de foie gras. Nici șnițelul nu mai e ce a fost odată, băi. Da, bă, așa e. șnițel de vițel fac. Ok, am mai lucrat eu cu italieni, îl știu și pe el. Așa cred că trebuie să fac cumva, nu știu, să mă duc în zona aia de șnițel a la milaneze. Ai eu puțin sos de roșii, normal trebuia un pic de mozzarella gratinată, dar pe unde să gratinez, că n-am salamandră. Așa că o să-l fac un pic de parmezan, niște cartofi așa mai românești, oarecum, că stă și el de ceva timp în România, adică Cu ceapă verde, cu pătrunjel, sare, piper, și puțină untură ce rămâne de la bacon. Forță. Aha, ia. Vă dau cu luxul pe la nas. Ia. Ia cu luxul pe la nas. Mamă, șnițel cu foie gras, Doamne ferește.